Hei, salutare de toată lumea, noi suntem Kami Crush și bine ați venit la un nou episod în care reacționăm la K-pop. Din păcate, dar Ne-a obligat. Primul track e ceva, niște litere chineze, ceva Bă, să mă lași pe mine că vreau eu să pun pauze de la gândăm. E gen DNA, adică... Da, adică asta, Dași, bă! începe ca la Pixar. Big hit. Big hit. Începe ca la Pixar. Stai că mai e un intro, după intro mai e un intro. Uite bă frumos, grație. Ăsta, bă, eu n-aud nimic. What the... Și ataceți! Bă, ce? Continuă, ce mai? De ce facem asta? De ce fluieră asta? Nu știu dacă voi puteți auziți pe filmare, dar... Uite cine e. Ai, de capul meu. Iată, stai, că trebuie să mă și muzica. Cu ce asta? E chitară rim reggaeton, ai de cap. Ce? Bă, da, ăștia niște mișcoare și zici că n-au oase. Asta e un tip care n-arată deloc cum ar cânta. Bravo! Dar de ce mi se pare furat? Da, pentru că e, îți dai seama. Doar se mișcă și... Uite pe ninja. Dar trebuie să înțelegem ce zic, adică vorbesc de engleză sau Unele părți da. în K-poponeză. Au, te poți să Uite, Astro Am zis K-poponeză. Astro-World. Ne pughe! Aaaa, dacă se uite Bobo. Nu, hai de cap meu. Na. Mate îi face face palma. Bă, eu zic să punem cu cenzură video ăsta, vă Eu zic că rog. nu arătăm deloc video-ul. Bă. Trebuie să cenzurăm tot video, să fie doar fața mea. Ar trebui să zicem ceva? Peste melodia asta ar trebui să fie skinny. Uitați, Arman neobligat. Da, nu Peste uitați. melodia asta, Uite pe ninja! Asta e Ninja Wannabe. peste melodia asta ar trebui să fie. Care asartă ca Andrei. Nu arată deloc ca Andrei. Eu nu vreau că sunt pe aici. Acum vorbim despre music video, dar muzica e și ea la fel de nașpa. E ok, adică... Eu nici ascult muzica, mă rog pe ăștia. Stop! Du-te, bă, du-te, da. Eu plec de aici. Da, du-te. N-ai cum, da. Bă, dar cât sunt mă ăștia? Cred 6, bă. Bă, că e clonă. Cred că la este și mă. Și-a taie, povene, gata mă. Ok, da. Mă, cred. Da, understandable. Am aproape 1 milion de dislike-uri. Ăsta Holy fuck. Vampire, da, el este cel, nu știu. Băi, vedeți pe Ăsta sigur are lentile. Băi, vedeți pe ăsta. Să știi, ăsta arătă ca, ăsta arătă cel mai... Ăsta e un vampir care vrea să fie vampir, numai că e bun. Vampir wannabe. Ăsta E Dracula, bă, e copilul Dracula. Ăsta e Saikuno. Ăsta chiar e Saikuno. E Saikuno Bă, e ăsta. copilul lui Vlad Tepes. Da, uite-l bă și pe... Băi, ăsta e dat cu rimel, bă. Nu arătă ca Marcel Chelcel. Bă, ce dansul ăsta? Baby, eu resupun din capul ăsta. Sa. Oh, baby! Bă, rog că e asta, baby. Apoi vă zice mama ta. Eu vă zic la terapeut. Da, acum o dau pe ea la capă, da. Ia. Și acțiunea cu ea la, da. Na, eu cred că ajunge. Da, bine, du-te de la video. Eu cred că ajunge. Acum ce căutăm? Pe care, dar pe care l-am ascultat pe ăsta cu DNA, nu? Bagă pe asta. Hai. Fuck. 1 milion de dislike-uri. Aoleu, iar e... Big hit. Păi asta e compania lor, mă. Da, și trebuie să promoveze toată ziua. Opa! Sponsorizați. Așa da. Era tichet. Era. Era la tichet. Pensionar. Persoană. Era la... Ninja! Ăștia sunt la doilea, la pensionari, ia uite. Asta de una are părul albastru. Imaginează să fii la pensionare și să faci asta în Bă, fața. băi, băiatule. Imaginează să lucrezi la o pensiune și să vezi asta în fața. Îi dau cu bastonul în cap. Îi dau cu bastonul în cap eu. Asta sigur e băiat. E Jimin. Nu sunt prea sigur. Asta e băiat. E Jimin. Mai e la ești tu? E băiat. Bine, dacă zice Arma că e băiat, să zice că e Nici băiat. mama n-are cel ce atât de mari. Adică, Bă, să știi. cred că... Așa cântă?
Da, asta e vocea lui. Da, în realitate o să vorbească așa. Nu te ia, că să-i Jimin, sunt sigur. Nu vorbește așa în realitate. E premieră prima dată când ascult așa ceva. Adică... Da, ce are 1 bilion de vizionări, îți dai seama? Dintre ele are 1 bilion, ai zis că suntem și noi unii dintre ei. Da, așa. Mamă, și în comentarii. Aoleu, cum o să am recomandări mereu numai BTS. Da. Mamma mai. Asta e italiano. Asta e italiano, direct. Ninja! Ninja verde. Ninja maro. Armani e Popii. Asta dansa. Ba da. Arman dansa. Lo. Mamă! Imaginați-vă dacă nu filmăm și acum va trebui să filmăm din nou. Bă, frate, gravitatea. Imaginați dacă, imaginați dacă. Ăsta e Michael Jackson cu părul albastru. Toți sunt Michael Jackson. Cu fucking groane. Dacă Ninja și Michael Jackson au avut un copil. E Ninja numai care părul albastru. Mă mir că se uită așa după fete. E doar pentru mine. Ce e asta, mă? Și noi avem. Imaginează să vii cu o fată pe canapea și să cânti. Care e măta? Dați un dislike ca să-l ștergem. Da, 50 de dislike-uri pentru partea 50 de dislike-uri pentru partea 2. Da, aici nu like-uri, dislike-uri, ok? 50 de dislike-uri. Gata. Bravo lui, gata. Shout-out lui Neambi, shout-out lui Neambi. N-are dinți, bă! E bătrân, bă. Cum să ai un părul mai Uite care are părul alb, e bătrân și n-are dinți. părul mai alb ca șapta. E, mă rog, de asta e Adevărat, femeie. ce dracu zis asta? Adevărat, bă, dar toate piesele sunt la fel, numai că... O bagă pe aia cu i. Bă, dacă ai văzut o piesă, le-ai văzut pe toate. Cam așa. Mamă, de prezuratul ăla! Ok. Crezi că are mai multe dislike-uri. Are 19 milioane... Bă, 19 milioane de femei. bă, 1 milion sunt de treabă. 1 milion sunt ăștia ca noi. Vezi că începe un video. Arab Army! Dai cancel! Gata, bă, Păi, bă, cam atât a fost. Dacă v-a plăcut acest și episod. sper că nu! Da, gata, punct, gata, s-a oprit video-ul, stop.